Bună ziua! Nu am să vă rețin foarte mult, pentru că niciodată discursurile lungi nu sunt foarte apreciate. Vreau să vă spun că această idee a decernării unor premii și de la organizării unui concurs pentru tinerii jurnaliști din jurul granițelor României, pentru că el se adresează, aici o să vedeți doar premiați de Republica Moldova, pentru că așa a hotărât juriul, pe baza lucrărilor analizate. Nu înseamnă că la concurs au participat și jurnaliști din Republica Serbia, pentru că și concursul era destinat și celor din Serbia și celor din Republica Moldova. Acum, pentru că presa din Republica Moldova este mult mai bine dezvoltată decât cea din Serbia, este o realitate istorică. Deci această idee mi-a venit în anul trecut, când pentru prima oară am cerut Departamentului Politici pentru Relația cu Românii de Pretutindeni, cel cu ajutorul căruia am realizat portalul Jurnal Românesc, le-am propus, de fapt, să realizăm un concurs al unor lucrări jurnalistice, dar un concurs pentru tineri, nu pentru jurnaliști profesioniști. Deci am dorit să văd lucrări ale unor tineri care, chiar dacă ar fi lucrat în presă, au lucrat foarte puțin. Sau erau de preferat chiar studenți la facultățile de jurnalism. Aici, ca să fac o paranteză, sunt două facultăți de jurnalism prestigioase în Moldova, una la Chișinău și una la Bălți. Și anul trecut, tot aici am decernat premiile. Anul trecut am avut 3 fete din Republica Moldova. Iată, anul acesta avem și 2 băieți. Vedeți aici 4 câștigători, deoarece premiul al 3-lea este împărțit de cei 2, deoarece este vorba de un film. Filmul se numește La bunica în sat. Este un mic documentar în satul natal al Anei Gurdiș. Mă rog, ea și amintește cum a crescut în acest, vorba de satul Peșcureni. Nu mai rețin raionul în momentul acesta. Ceea ce vreau să vă mai spun este că anul trecut au fost mai puțini participanți, bineînțeles, până când concursul a ajuns la urechile tuturor, dar anul acesta vreau să spun că am primit foarte multe lucrări. Am ales ca ele să fie jurizate. Din juri am făcut parte eu și colegul meu, Mihai Filică, pentru că Mihai Filică este unul dintre ziariștii și publiciștii și scriitorii dumneavoastră de aici, din Craiova. Dar am vrut să facă parte din juriu și cineva care știe foarte bine și care poate să analizeze o lucrare jurnalistică. Și atunci nimeni nu era mai potrivit decât doamna lector universitar, doctor Xenia Negrea, de la secția de comunicare și jurnalism de la Facultatea de Litere a Universității din Craiova. Ceea ce s-a și întâmplat până la urmă este că aceste lucrări au fost premiate. Vedeți, premiul întâi a fost acordat domnișoarei Diana Bulai. Vedeți acolo Diana Catană, în paranteză Bulai, pentru că între momentul în care a trimis lucrarea și momentul în care a câștigat premiul, domnișoara jurnalist s-a căsătorit. Da. Sigur. Articolul pe mine m-a impresionat și pe membrii juriului. Este vorba despre, vedeți și titlul, Limba română, o statică în inima separatismului. Vorbește Diana în acest articol, este de fapt, sunt reunite mărturii ale deja celebrului profesor de la Liceul Lucian Blaga, din Transnistria. Este vorba de Ion Iorceu, despre care probabil ați auzit și l-ați văzut la televiziunea din România, un om care a suferit foarte mult. Se povestește în acest articol de o încercare de asasinat comandată la adresa domnului profesor, dar și cum a preluat această funcție. Să vă spun așa, foarte pe scurt, povestește domnișoara cum atunci când i s-a propus funcția de director, domnul Ion Iorceu a ezitat un pic. Era și normal să ezit să fii directorul Liceului Românesc în Transnistria, numai că la un moment dat cel care a propus i-a spus: de ce nu vrei? Pentru că ești un fricos. Eu fricos, eu și neamul meu nu suntem niciodată fricoși. Și atunci povestește că nu s-a mai gândit la ceea ce va urma. Ce a urmat ați văzut probabil în foarte multe materiale de presă ce a pățit acest român adevărat. Cel de-al doilea premiu este un reportaj despre Siberia, despre deportații români din municipiul Bălți, cei care au fost duși de regimul sovietic în Siberia. Este povestea familiei unui avocat celebru din Bălții acelor ani,
Un avocat care nu s-a mai întors, bineînțeles, în acel gulag, dar singura care s-a întors a fost fiica lui și este descris foarte frumos cum fiica lui își lua copiii și nepoții de mână și treceau mereu pe lângă acea casă în care avocatul a locuit și, mă rog, îi spunea în plâns. Premiul al treilea, deja v-am spus la început, este un videoreportaj la Bunica în sat, realizat Alex Milicinski, bineînțeles, este cameramanul, iar Ana Gordiș este reporterul. Este, de fapt, așa un potpuriu de amintiri ale domnișoarei din copilăria ei, dar este surprinsă foarte bine și viața românilor, moldovenilor, autentici din satul românesc din Republica Moldova. Ca să nu lungesc foarte mult lucrurile, o să îi invit și pe ceilalți participanți să... Chiar să aprobăm pe mine. Da, bineînțeles, îmi amintește colegul. Cesiune. O să vă spun că premiile se vor acorda în mod simbolic. Voi mâna aceste premii în mod simbolic președintei Asociației Studenților Basarabeni din Craiova, deoarece cei pe care vedeți pe ecran, era și normal, din motive obiective, nu au putut să fie prezenți. De exemplu, Iurie, ca să vă spun așa, să glumim puțin, Iurie a spus că nu contează câți bani îi decontez la transport, dar ca să facă 12 ore pe drum, preferă să nu. Îi înțelegem, sigur că da, și înțelegem și datorită situației din așa, și tot ca o paranteză interesantă, ca să vă spun așa, epocii post-Dodon, unul dintre premiați, nu voi spune care, m-a sunat el să-mi spună că îi se cer foarte multe date suplimentare despre mine, care am expediat banii premiu prin Western Union. Era foarte important ca cei care vedeau banii să știe când sunt eu născut și așa mai departe. Nu știu dacă au vrut, probabil să știe și bunica când s-a născut și tataie și așa mai departe. Deci asta așa ca să vedeți cum se lucrează Republica Moldova. Bun. Deci premiul întâi a fost primit de Diana Bulai, acum se numește Diana Catana, pentru articolul Limba română, o statică în inima separatismului. Așa, o să-i mânez doamnei președinte, dar la sfârșit. Premiul al doilea. Da, haideți să-i invităm. Sigur, vă rog. Să vină alături de noi. Chiar vă invităm alături de noi, pentru că reprezentații tineri, care nouă ne sunt foarte dragi. Premiul al doilea a fost acordat tânărului Iurie Rotari, este din municipiul Bălți, în al doilea municipiu ca mărime al Republicii Moldova, pentru acel reportaj despre deportarea în Siberia unui celebru avocat bălțean. Mai trebuie să fac o mențiune, pentru că domnul Romo Creșmar, cum este firesc, nu a spus, nu a menționat și faptul că premiul este însoțit și de un volum semnat chiar de Rămean Creșmarul, Românii Timocei, un volum pe care l-a scris după o amplă documentare și a fost lansat în cadrul Târgului Gaude Amos, chiar aici, la ceva Biblioteca Județeană Aman, care ne găsește astăzi și îi mulțumim, posedă astfel de exemplare. Două. Vă rog și vă invităm să... Da, sunt două premii, pentru că domnișoara din satul Peșcureni avea nevoie de cameraman.